Salutare oameni buni, eu sunt Vali, aici cu Nicu. Salut! Și ghiși ce, o să jucăm Survival. Ce zici, Nicu, băgăm un Skywars, un Survival Games? Nu știu. Cred că bag un Survival Games. Bă, Vali, de unde ești, frate? Că, na, eu sunt sub pământ aici, dar eu nu știu. Păi normal, dacă te duci sub pământ, ce să faci? Acum, stai mă, unde am intrat? Băi, grijă! Eu acum o să intrăm pe o mapă de Skywars. Skywars. Eu uitați câte mapi. Uitați ca să vedeți și voi asta. O să vă las câteva secunde. 5, 4, 3, 2, 1. Salv. Și în loc să dați revocare, dați salvare. Și o să vă apară aici. După ce vă apare 1, 2, 3. Vedeți și o să vă apară ăsta. Stați un pic. 2 minuțele. Acum o să joace Nicu un pic în locul meu. Hai, coi, cât stă să intri. Bui din teren, trebuie să scrie D-O-N-E. D-O-N-E. Coaie, nu intră. Așteaptă și tu un pic. Și acest videoclip o să facem unul și pe canalul lui Nico. GNV Gaming, vreau să vă abonați, este o poză cu o manetă, parcă nu? Da, e o poză cu o manetă, GNV Gaming, care am acolo vreo 18 sau 19 abonați, cam așa, nu mai știu. Abonați-vă și... Da, haide! Haideți, coaie. Noi avem cea mai nouă versiune care este de căcat. Bă, dar era mai bună versiunea 1.0.4, vezi? Mergea mai repede, dar acum proasta asta ne face de gândire. Ne face o labă. Bă, filmăm de 2 minute. Tot nu intrăm pe mapă. Urmează și altă, că și altă intră.